De acord cu următorul punct pe ordinea de zi. Administrarea este o chestiune separată, trecerea din privat în public este o chestiune separată. Vă rog să le separați. Și ascultați-mă, vă rog. Vă rog să vă am venit, ați lăsat colegul să vorbească. În momentul ăsta noi suntem în fața aceluiași proiect pe care l-am avut la mapă și luna trecută și acum 2 luni de zile. Acest proiect de hotărâre implică asumarea întregului patrimoniu public al Consiliului Județean. Situație pe care v-am relatat-o și înainte de ședință, și luna trecută, și acum 2 luni, și de fiecare dată când am discutat despre subiectul ăsta, că nu o putem accepta în forma în care ea a fost prezentată la mapă. Mai mult decât atât, au fost niște probleme sesizate data trecută, la care nici aparatul n-a putut să răspundă pe această temă. Dar, ceea ce vă propun eu acum este să facem un amendament la această hotărâre și să actualizăm capitolul din domeniul public care cuprinde clădirile, inclusiv clădirea pe care noi mai devreme am trecut-o din privat în public. Nu este capitol, este anexa. Citiți foarte bine. Anexa are un capitol din domeniul... Nu, e o anexă. Anexă. Bun. Eu vă spun următoarea chestiune. La proiectul numărul 10 și la proiectul numărul 12 a fost posibil completarea domeniului public al județului Brăila. Deci, nu văd de ce n-ar fi posibil și completarea domeniului public la această anexă, așa cum îi spuneți dumneavoastră, care conține toate clădirile. În consecință, vă propun acest amendament pentru a putea vota împreună și în unanimitate următorul proiect de hotărâre care prevede darea în administrare a clădirii. Vă rog să nu blocați darea în administrare a clădirii către TDC, doar pentru că nu vreți să completați o anexă și vreți să aprobați tot domeniul public și să ne forțați, practic, să facem o chestie care s-ar putea să întoarcă și împotriva dumneavoastră la un moment dat. Nu părtăm pe nimeni, nici nu blocăm pe nimeni. Doamna director,